tuturor și salutare tuturor și bine vă la un episod astăzi. S-a resetat sezonul, după cum vedeți. Eu ieri am lucrat foarte mult cu Brock și l-am făcut la rang 21. Și atât că am primit 70 de star point-uri. Cam puține, dar... Na. Ce vreți de la mine? A fost singurul brawler. Pentru că pe Shelly n-am mai urcat-o la loc. Bă, nu vreau să cumpăr pandanit așa. La facecam asta nu mă încurcă pe mine aici. Ba da, lasă-mă acolo. Ok. Da, hai să băgăm și noi meciuri. Întrebarea este cu cine să băgăm meciuri. Să ce mapă este. Safety Center. Hai să jucăm și noi cu un Jhin. Zic eu, un Jhin pe mapa asta. Și se mai vede degetul că... Na. Cred că am rezolvat problema. Nu se vede. Merge perfect. Ca și mă pot și eu juca bine. Și n-am nicio problemă. Lăsăm boala în pace. Ok, Frank-ul ăla. Nu, bă, nu mi-a scăpat. Hai, de mână. Omorâți-l, bă, că ăla e cel mai rău. Dați pe el. Nu lăsați să respire. Dă-i, nu. Orice dă în ultima ta. Te rog, Frank, orice dă în ultima ta. Este... La ce l-au ratat? Nu, oricum tot am urât. Dă-i. 7 brawleri. Eu văd doar 3 aici. Eu și cu încă 2. De unde sunt mai 7? Dacă nu știu că dacă stau așa mă filmez într-o parte. Și nu mă filmez drept pe mine, știți. Dar nu contează. Hai, mă lași. Și mă încurcă pereții ăștia. Bă, Piper trebuie să jucăm noi. Piper e bună pe mapa asta. Dar să nu mai dau eu așa în pereți. Oricum e primul meci pe astăzi și de ce. M-am întrebat și pe săptămâna trecută să-mi spuneți dacă vreți să postez și Fortnite. Dacă voi vreți eu să postez. Păi până când crezi tu că nu o să te omor? Până când crezi tu că ai speranțe să reziști? Ok, acolo e unul primul. Aia e clar. Acolo e o pem și... Aoleu, ăștia suntem toți. Aoleu. Rosita. Bă, dar nu știi să mergi pe el primul sau pe PM. Ce proastă ești. Primul. Bă, treci, bă, încoace. Da, mă rupe. Da, dar eu zic că am și na. Dacă vreau să mă văd drept, trebuie să țin telefonul tot așa într-o parte. Da, las, mai bine mă văd așa într-o parte, atunci stau și așa. Da. Atunci mă pun așa, că așa mă vedeți perfect. Apropiem și mai aproape. Ok, să vedem ce costuri avem. 90.000 damage. Trebuie un Brawl Ball. Să văd. Ce nu mai am misiune? Mai am să câștig. Aoleu, un big game acum. Am 5 de câștigat. Nu vreau. Ba da. De ce nu? De ce nu? Că fotbalul e șmecher. Dar că pe mapa asta, cred că un Frank care merge pe Galaxy Arena. Da, un Frank merge 100% pe Galaxy Arena. Da,
Cum o să mă găsesc pe tare? Oh, sunt underdog. Faule, nu-mi place să fiu underdog. Nu-mi place să fiu underdog. Nu dai mă cu nu. Nu vreau underdog. Orice, dar nu underdog. Uitați-vă și voi. Deci că... Eu cu ce mă joc. Aoleu. Nu. Mamă, chiar că s-a îndrăgit. Cum atât la ăștia cum joacă, vă zici că... Nici nu știu ce să mă zic. Ca ce joacă. Nu am nimic acum în minte. Ca nubii. Ce-a nimerit-o, bă. La perfect ce-a nimerit-o hitul ăla. Bă, what? Bă, mi s-a mișcat cursul ăsta. Nu cursorul. Nu cursorul. S-a mișcat. Mi s-a blocat ăsta de mișcat. Habar n-am, mi s-a blocat. Mamă. Dă-le! Dă-i, mă, gol! Aoleu, nici nu știi să dai cu mingea, bă, dacă ăsta nu e bot. Dacă ăsta nu e bot, să-mi bat piciorul. Ok. Nu-și dă mingea. Ăștia folosit. What? Ați văzut, am dat hit, mă. Cum l-a luat mai la fix? Oricum nu știu dacă era. Nu cred că era ăla. N-ai vrut să știi până nu vezi, nu? Bibia n-are șanse. Bate tu pinguinul ăla mic. Îi dau la Bibi. What? Mă? Ai, mă, cum am ratat-o, bă, pe Bibi. Orice, numai doar gol să nu le luăm. Bine, 8-bitule, bine, bravo, băiatule, bravo. Bă, nu știu de unde bă a fost, pentru că ăștia parcă jucau destul de bine. Oh my god, am primit câte, bă, 12 trofee, what? Vai de viața mea. Am primit 12 trofee, bă, 12. 12, bă, 12 am primit, 12. N-am mai câștigat până acum cu underdog, doar am pierdut. Prima dată când primit 12 trofee. Pe bravo. Mama, nu. De parcă joacă ăștia mai slab și nu s-a mărit acum. Bă, ăștia parcă joacă mai slab decât atunci când ești underdog să-mi bat piciorul. Uite-te, bă, ăștia cât de slab. Mamă! Sau ba nu? Hai că, bă, parcă niște piuri. Adică e bun. Asta cred că are gadget, are și văd că și star power la nebun care își dă heal ca proastă în aia. Orice, nu! Nu, bă, nu! Aoleu, ce nubi am echipă! Dar poate fac misiunea asta o schemă, dacă... Nu am multă răbdare. Nu știu ce sunt pe joc așa, nu sunt pe joc. Nu joc așa. Ca să vedeți voi face camul. Facecam. Tă-te, mă. Bă. Eu v-am zis că o să mai merg decât de care nu știu. Bine, și ăștia au fost mai buni. Trebuie să recunosc. Ara contează că a fost. Come get it.
Saras Bazar. Bazarul. Mă fac. Că vă fac, vreau să spun. Poco ești. Așa ești, Poco. Cum? Cum? Că mi-o dă! Ba, nu mi-o dă, nu mi-o dă. Nu, mamă, ce m-am speriat că mi-o dă. Și m-am speriat că mi-o dă când am ratat hitul ăla. Mamă, ce m-am speriat că mi-o dă pe ar ce bine că am avut noroc și am scăpat, nu? Iar se descarcă. Telefonul ăsta nu-i bun. De ce să fie el încărcat? Am uitat toată ziua ca nebună pe YouTube. Și în rest fac ore, cam atât. Mă mai joc și Fortnite vreo 2-3 ore. Aoleu. Cam asta fac tot și în rest nimic. În rest nimic să-mi bag piciorul, dacă nu e așa. Ce fac aici? Bătâna mea zi mică sau să de bravo? Mamă, cât de easy să nimeri și mie asta. Mamă, mi-l merg de la. Holy fuck. Nita, ia-ți adio. Ah! Că îi le ratez. Hai, bine, bine. Hai și cu asta. Bine. Și cu ăla. E, că știe. Știe nebună ce vreau să fac. Ba nu. Allah, bă, că stă să amude pe mine, bă! Oameni buni, vă vedeți. GG. Easy win. Easy. Am crezut că nu mă mai lasă în pace. Acum înțeleg de ce este așa de slab la Piper. Pentru că nu e slab, că e foarte bun. Eu când am primit prima dată pe Piper pe celălalt cont am zis, bă, mi-mi place că dă mult damage de atâta. Și superul e super slab, că nu face deloc, dar adică când vrei să fugi, e super bun. Și nu doar atunci e bun. Pentru că nu doar atunci îl folosesc. E bun. Și ca să dai damage când fugi, care dai și tu și e mort. Adică are o utilizare foarte bună. Dacă știi să joci cu Piper, e super simplu să câștigi meciul. Și mă lăsă de hituri. Băbăga mea... Max, sparge chestia, sparge. What? Cum a trecut, băi? Ce prost am dat. Nu trebuie să vă bag în mine. Ok. Hai, Bea, ieși. Te rog. Opa, are charger la încărcat de hit. Are charger la încărcat. Ok, îi dau un hit la... Aș vrea să-i dăm un hit la Sprout. Și Jackie, nu! Nu! Jackie! Yes! Da, nu. Deci cam atât a fost și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați și acolo pe butonul de like. Dați un share și un subscribe. Iar am fost de și noi ne vom revedea. Pa, pa!